Salutare! Astăzi o să vă prezint un Vectra C din 2004. În momentul de față are undeva pe 200.000 de kilometri. Imediat vedem și cât are exact. ...203.000 de kilometri. Ea a fost achiziționată din România. Este din 2004 matriculată pe România, deci are un istoric complet pe site-ul RAR. După cum știm, RAR-ul oferă astăzi istoricul de la stațiile ITP, cu câți kilometri intră în service, când își face ITP-ul sau MOT-ul. Eu consider că este o mașină bună pentru un începător. Are motorul de 2.0 DTI cu o capacitate de 1998 de centimetri cubi și 101 cai sau 74 de kW. Nu este un motor stresat, dacă pot zice așa, pentru că are o capacitate mare și cai puțini, relativ puțini, și este potent. Adică pentru un începător este tocmai bun, nu este stricăcios. Din câte am înțeles, la modelul ăsta sunt probleme cu volanta și ambreiajul, dar nimic nu este speriat. Eu mai ales pe asta am luat-o deja cu ambreiajul și volanta schimbată. Dacă nu știați, Vectra în perioada 2002-2008 a înlocuit Omega, care era seria de la Opel Deluxe. Adică au adăugat tot felul de mici chestii care îmbunătățesc calitatea condusului sau plăcerea de a conduce, cum ar fi, uitați aici, mânerele astea care nu lovesc, nu izbesc și se închid foarte ușor. La fel și suportul ochelar, care se deschide ușor. Cum ar fi iar și lumini la oglindă, când deschizi oglinda. Torpedoul iar, care se deschide ușor. Se închide tot la fel de ușor. Aici, pe ușa din dreapta, ca să poți să ajustezi geamul, să deschizi portbagajul, să încui mașina. Are multe opțiuni standard. De exemplu, a mea are pilotul automat și senzor de proximitate, senzor de ploaie, care sunt standard pe mașină. În rest nu are foarte multe opțiuni. Are climă dublă pe 2 zone, 4 geamuri electrice care tot așa vin standard, suport de pahar aici, ceea ce n-am văzut la toate mașinile în banchetă, guri de ventilație în spate, priză de 12V și în spate, adică poți să-ți încarci un telefon, poți să-ți faci ceva, suport de pahar în față. Mașina pe care o vedeți are o problemă mică la timonerie, la bucșile de la timonerie, la cabluri. Din câte am înțeles, se rezolvă destul ușor, dar pentru o mașină de 16 ani și 200.000 de kilometri, eu zic că e ok. Ce probleme a avut mașina? A avut probleme cu EGR-ul, pentru că s-a mers foarte mult subturat cu ea și EGR-ul s-a înfundat, a fost curățat, s-a mers mai turat cu ea și și-a revenit. Adică n-a fost necesar să schimb EGR-ul. Comenzi pe volan, oglindă, după cum vedeți, oglinda are aici, imediat. Uitați, are un senzor de lumină și se închide. Este oglindă heliomată cu închidere. Adică dacă ai o mașină în spate care torpește, oglinda se închide fără nicio problemă.
Are o cotieră destul de mare, adică e stabilă. Volanul se reglează pe înălțimea și pe adâncime și pe înălțime. Butoanele sunt mari. Este o mașină relativ ok pentru un începător. Piesele am văzut din câte m-am uitat că nu sunt foarte scumpe, exceptând suspensia, care este una individuală pe spate și necesită niște bani dacă vrei să nu se audă nimic. Are airbag-uri Cortina. Modelul ăsta are și folii pe spate, cu autorizație RAR. Are airbag-uri Cortina, are airbag în scaune, 2 airbag-uri în față și cam atât. Priză de 12V și în față și în spate, un radio destul de ok, CDR 2005, senzori de proximitate sunt aflați aici. După cum vedeți, există o lumină pentru citit, există lumina mare și altă lumină pentru citit, pentru șofer. Da, aici mai trebuie să fie un buton, nu știu ce face acel buton, nu m-am interesat foarte mult despre modelul ăsta și ce opțiune avea. Știu că acesta este modelul cu 7 boxe, din câte am văzut de pe seria de șasiu, adică este un model destul de dotat pe privința radio și așa mai departe. O problemă iar comună la Vectre din perioada asta. După cum se vede, grila asta are o de-asta de direcționare a aerului ruptă. Dar na, pentru vârsta ei este ok. Rezervorul este unul de 61 de litri. Și am mai văzut acum ceva care vreau neapărat să vă arăt imediat. Centurile din spate sunt reglabile, la fel ca cele de față. Au ajutaș pe înălțime, ceea ce la un Logan nou, și la un Logan nou care e stock 2018, centurile de pe față nu se pot regla. Ceea ce mi se pare o mare porcărie și un mare minus la capitolul de siguranță rutieră. Pentru că, după cum bine știm, la volantul ăsta e o poziție comodă. Nu să te strângă centura de gât, nu să fie prea jos, nu să te incomodeze nimic. Scaunul are 6 poziții, bine, este cam murdar. Are 6 poziții în care poate fi reglat, adică o să filmez și de afară mai bine. Poate fi reglat unghiul, adică așa sau așa. Pe înălțime se poate ajusta lombarul, înainte, înapoi și cam atât. Are un control lombar. Geamul de pe față are tentă verde. Și cam atât. Ce mai este de zis la mașina aceasta, că la toate Vectrele în general, de fapt, butoanele au o mare problemă. De exemplu, mie nu funcționează butonul ăsta de climă, adică normal de aici ajutezi pe unde vine aerul, pe sus, pe jos, pe la picioare. Da, butonul ăla din păcate nu funcționează. La fel și ăsta, aici se comută pe față, pe spate. Iar ăsta, comutatorul pentru poziția de închis, nu merge de pe niciunul dintre geamuri. Spațiul în spate este unul destul de mare, adică nu este o problemă cu spațiul. Este o mașină mare, dar pentru început este foarte bună. O am de 2 luni, nu am avut nicio problemă cu ea, exceptând că am dat EGR-ul jos și l-am curățat. Eu aș recomanda mașina asta unui începător, dar motorul ăsta de 2.0 DTI cu puțin cai sau căluți.
Pentru că s-a mai pus un motor de 2.0, nu, de 1.9 cu 150 de cai, mi se pare. Unul cu 120, care ăla e de Fiat. Și s-au mai pus motoarele de 1.8 turbo, 1.8 benzină, și 2.0, 2.2, 3000 V6, mi se pare, CDTI-ul, Ecotec. Este o mașină bună, dar se duce, adică întreținerea nu este foarte mare, dar dacă o faci la timp, e ok. Nu prea mai am ce să vă zic altceva. Eu recomand mașina aceasta, după cum v-am mai zis. Consider că e o mașină echilibrată. Poate să atingă ușor viteza de croazieră de 140-150. Adică modelul ăsta are 5 trepte, sunt modele cu 6 trepte. Și undeva la 150 stă la 3100-3200 de durații. Ceea este foarte bine pentru un motor diesel de capacitate mare, cu cai puțini. Este o mașină destul de dotată. După cum v-am mai zis, s-a înlocuit Opel Omega, pentru că în perioada aia nu se mai fabrica. Și a trebuit să vină cu un vârf de gamă, cu un vârf de lance, care să continuă. După asta s-a fabricat Insignia și așa mai departe. E o mașină destul de ok, cu multe dotări, la un preț de achiziție bun. Adică găsești una aproximativ la fel ca aceasta cu 2000 de euro, ceva de genul. Are oglinzi electrice, inserții de mahon. Acum nu știu dacă este adevărat mahon sau nu știu, bănuiesc că este un plastic, dar na. Senzor de ploaie și cam atât. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și o să ne vedem în curând cu alt videoclip.